Crede-te, curăță și calmează, dar nu mă interesează urs. Blânca ursului întărește și crește. Ăsta e perfect. E gata ceaiul? Gregăcește câinele la Mare Negru pentru operație. Asta e fricea, îi faci injecția. Hai. Ce-i cu tine, Emil? Emil, ah. Unde? Domnul doctor. Ah. Nu. Ah. Domnul doctor. Ce? Haide să stăm loc. Hai să stăm jos aici. Hai. Unde este fata aia să ne ajute? Cheamă fata. Care fata? Fata aia care are grijă de mine. Cheamă-o la mine. Fata aia... frumoasă, deșteaptă, aia care și-a cumpărat astăzi roghe nouă pentru tine și măcar n-ai văzut-o, hă? Aia, da. Crenguța, parcă o cheamă. Crenguța, da, să vină în cursul. Așa-i că-i bravo, tătă-i bravo, Crenguța asta, nu-i așa? Așa este, da. Ți-ar fi perfectă de soție. Ia să te gândești mai mult la chestia asta când ai să-ți mai revii, nu? Mă gândesc, da, ar fi așa, da. Dar ce? Nu știu, da. Câinele negru mare. Alo! Să nu schimbăm subiectul. Hai să ne întoarcem la Crenguța. Da. Ce are Crenguța asta? Adică de ce? Uite-mi la mine. De ce nu-ți place? Dar nu, ea n-are nimic ca fața. Ea dar? E okay. Eu n-am. Ce? Mai. Ce? De mult. Ce? N-am mai dus hiriboiul la șovârnoagă. Și cine e șovârnoaga asta, vă rog? Nu e, n-am mai băgat bagheta la cuptor, n-am mai scăpat vaca în lucernă și nici nu știu dacă... Mai mergem motorașul. Dar rezolvăm motorașul acum, îl rezolvăm motorașul. Fii atent, am elixirul. Ce? Ungem motorașul imediat, uite, brânca ursului. Haide, ia o guriță, haide, haide. Face minuni pentru motoraș. Nu așa că e bun. Este cel mai mai ia o guriță, haide. Nu așa că e bun? Așa ar fi, da, ar fi. Este atât de bun, este atât de bun. Se întâmplă că te vindec. Te vindec de... Hei, iubita! Evelin, du-te repede sus. Tata este bolnav, contagios. Dar vreau să-l pup. O să-l pup după ce-i trece moli, mam. Ce te-a învățat bunii? Dar nu mai stau lângă cei bolnavi și care strănută. Să nu stai niciodată lângă toți bolnavii nesimțiți care strănută peste tot. Cere, dragă. Stai acolo, că stai bine. Da. Are febră și vede câini negri. Ăsta-i câine negru. Stai acolo, asta mai trebuie să iau și o gripă. Stai acolo, ești în carantină. Hai, repede sus, Evelin. Mai stai. Liniștește-te. Ce carantină? Că nu este nicio carantină. Am mâncat ceva stricat. Păi nu e adevărat. Ai mâncat orice ce ți-a adus Crenguța, știi, fata aia. Crenguța aia, bravo, care ți-a adus ție de mâncare astăzi, da? Stricat. N-ai auzit? Stricat. Uite cățelul negru mare cu latră. Da. Și cum ești? Sunt bine, gata. Mi-au trecut fisoanele, sunt ca nou. Ce mă bucur. Tu, dar poate chiar nu ți-a picat ceva bine la stomac. Adică mă gândesc că na, dacă toată viața ai mâncat numai... Acum, dacă a primit ceva de calitate, domnul, stomac. Este terminat, este confuzat, nu știe, domnule, dar ce mi se întâmplă mie acum? Da. Unde scot eu camar? Da. Oricum, îți mulțumesc frumos că ai fost așa drăguță și că ai avut grijă de mine și că ai stat cu mine. Eu tot timpul sunt drăguță, Emil, doar că lumea nu observă, nu știu, parcă n-are ochi și pentru mine lumea asta. Da, lumea e rea. Știi ce zici că vrei să facem? Uite, am putea să ne uităm la ceva, putem să... Dacă vrei, pot să gătesc. Vrei să gătesc foame? Mi-ar fi plăcut foarte mult să mai stai. Dar nu mă grăbesc, deloc. Da, eu încă nu sunt complet refăcut și că mă gândesc că poate și tu ești obosită. Nu, eu nu. Emil, nu mă cunoști. Eu sunt de cursă lungă, eu duc, pur și simplu. Ce, ea mea, da, pielea de căpriori, se simte, este calitate. Păi de ce n-ai spus? Nu, Doamne! Îți mulțumesc foarte mult. Ai fost o asistentă medicală cum rar întâlnești. Da. Și tu ai fost un pacient minunat. Da, mulțumesc. Deci de acum știi, da? În caz că mai bățești ceva sau ți se întâmplă sau chestii de genul... Adică, pe cine suni? Pe cine? Pe mine? Pe tine. Asistenta. Asistenta, da. Asta-i. Da. Să nu uităm. Ce? Sunt de cursă lungă, da? Da. Aici o păstrăm, da? Da. Mulțumesc. Îți mulțumesc frumos. Mulțumesc. Eu îți mulțumesc. Și eu îți mulțumesc și te pup.
și îți mulțumesc. Mulțumesc frumos. Pa! Mersi mult! Da! Poftim? Geanta! Ah! Da, iată-mă. Da. Și eu. Mulțumesc frumos! Da! Pa! Pa, mersi mult de tot, Da, mi-a trecut de tot, da. Am avut chiar, da, și am avut chiar și o operație reușită astăzi. Ei, nu? Serios, un șarpe cu scolioză. Mă râde, de ce râzi? Păi, adică șarpe cocoșat. Cum? Șarpe cocoșat, adică nu? Nu, nu îi zice șarpe cocoșat, nu folosim termenul șarpe cocoșat. Haide, tu că ești un adevărat salvator, un fel de smurd al animalelor. Ei, na, și tu acum sunt smurd al animalelor. Hai, fii modest, te rog frumos. Na, da, mă rog, putem să spunem și așa. Chiar sunt. Păi chiar ești. Dacă bate cineva la ușă. Stai puțin. Da. Da? Pe să ne ajung case, da? Nu, eu n-am comandat nimic. Da, haide, intră. Lasă-le acolo, ușor. În mijlocul camerei. Mai. Uite, acolo poți să... Hai, grăbește-te și pe celălalt. Doina, ce se întâmplă? Mă mut. Unde? Aici. Cine? Ești prost. Eu mă mut la tine, cu tine. De fapt, mă mut la nepoata mea, la Evelin. În ultima vreme ți-ai cam luat o rău în cap. Și o să am o discuție și cu obsedata aia de crenguța. Asta e treaba mea. Eu pot să mă văd cu câte obsedate vreau eu. Mersi multe, miluțule. Ești un finuț. Doamna Doina, tot respectul. Vă pup. Sper... Pe bune? Să reluăm. Eu nu vreau, uite-te la mine. Eu nu vreau ca Evelin să crească așa. Cred că m-ai înțeles. Îți spun o dată, de două ori? Hai, mămică. Ai fetiță lui mama, a venit bune și nici că mai pleacă. Bravo, tată! Și cât o să dureze stejiul ăsta? Până face Evelin 18 ani. Da. Sau până când o să-ți bași tu mințile în cap. Da? Sau până când? Ia nu fi obraznic. Acum să te văd eu pe aplicațiile alea de 2 bani, cum o să le spui că stai în casă cu soacra și cu copilul. Și o să am o discuție și cu băgăcioasa aia de crânguța. Mie nu-mi convine. Dar te-a întrebat cineva? Și ce o să faci? O să fac. Ce? Scandal! Păi zi așa. Dar n-ai mai auzit, da? Când s-a măritat filmea cu tine, mi-era mai mare rușinea. Hai ca să ți-o spun și pe asta. Când mă întrebau oamenii unde e, eu spuneam că a plecat la muncă în Italia. Ce, n-ai auzit? Ba, am auzit, dar uite că acum ai scăpat de problema asta. Din cauza ta. A murit din cauza ta. A murit din cauza ta. E, uite tâmpenia asta pe care ai spus-o acum pe gură. Tocmai ți-a adus marele premiu al emisiunii. Ieși acasă din casa mea. La rubrica ai să nu ne mai ascundem după deget. Vrei să te înveți? Da, mă îmbă de fericire că o să pleci acasă de unde ai venit. Dar ce tupeu ai? Eu am tupeu? Eu intru în casele oamenilor neinvitat? Eu? E, uite, o să desfac șampania să sărbătoresc. O să mă distrez și o să dăs... Hăinița, mama. Hai.